În cele ce urmează vom sta de vorbă cu domnul Romeo Moșoiu, consilierul Ministrului Educației. Vă rog să ne prezentați pe larg proiectul Consiliului Național al Elevilor. Consiliul Național al Elevilor a luat ființă în România în 1998. Nu a existat un cadru inițial de organizare. Au început să existe inițiative, câteva inițiative locale, în mai multe județe. S-au făcut alegeri, dar nu exista un cadru foarte exact de acțiune și de manifestare. De-a lungul anilor, proiectul a evoluat și a căpătat un cadru cumva organizatoric, în așa fel că începând cu 2006, a fost emis un ordin al ministrului care reglementează cumva statutul Consiliului la nivel național și atunci a luat ființă cumva Consiliul Național al Elevilor. Până în acel moment existau Consiliul Elevilor pe școală, existau și consilii locale ale elevilor și consilii județene ale elevilor. Din iunie 2010 a reapărut un alt regulament, votat și adoptat de către membrii Consiliului Național al Elevilor, regulament în care apar descriere destul de exacte asupra atribuțiunilor, obiectivelor pe care și le propune acest Consiliu și, bineînțeles, conducerea, cum este structurată. Consiliul Național al Elevilor este structurat, sau mai bine zis, pleacă de la Consiliul Elevilor pe școală. Prima organizație este Consiliul Elevilor pe școală în toate unitățile de învățământ din România, începând din această toamnă, din septembrie. În septembrie și octombrie au avut loc alegeri în toate unitățile de învățământ la nivel liceal și au ales o conducere la nivel de școală, formată din președinte, vicepreședinți, secretar și 5 directori de departamente. Apoi a urmat etapa de alegeri la nivel de Consiliul Județean al Elevilor, la care au votat, dacă în prima etapă la Consiliul Elevilor pe școală au votat toți elevii din școală, pe principiul la Consiliul Județean al Elevilor, pe principiul reprezentativității, cei care au fost aleși președinți de către Consiliul Elevilor pe școală, au votat președintele Consiliului Elevilor pe județ și așa au luat ființă Consiliile Județene ale Elevilor, o structură formată din aproximativ 8-10 persoane, președinte, vicepreședinți, secretari și 5 directori de departament. Iar în acest moment suntem în faza în care au loc alegerile la nivel de Consiliul Regional al Elevilor, deci o altă structură este Consiliul Regional al Elevilor, care are un președinte, vicepreședinte și secretar, iar cel care va fi ales președinte al Consiliului Elevilor pe regiune este vicepreședinte la nivel național, deci vicepreședinte al Consiliului Național al Elevilor. Este o structură funcțională. După această etapă urmează alegerile pentru Consiliul Național al Elevilor. Din Consiliul Național al Elevilor fac parte toate consiliile județene ale elevilor și, bineînțeles, municipiul București, Consiliul Municipal al Elevilor pe municipiul București. Această etapă va fi următoarea, va avea loc alegerile pentru nou birou la nivel național, vor avea loc probabil în luna februarie. Dar în acest moment avem un Consiliu Național funcțional cu structuri în toate unitățile de învățământ, liceale și acolo unde s-a putut, inclusiv la gimnaziu, și avem consilii județene ale elevilor care la fel funcționează destul de bine. Vă mulțumim. Stăm de vorbă cu domnul Adrian Niță, director executiv pe Direcția Sport și Tineret Neamț. Vă rugăm să ne prezentați în linii mari proiectele pe care le dezvoltați în acest moment. Bună ziua! Profit de prezența dumneavoastră aici și n-aș vrea să trec peste ocazia cu care vă aflați în Neamț, și anume congresul acesta regional al elevilor, și să vă spun că sunt foarte bucuros și onorat în același timp să organizăm la noi în Piatra Neamț
și prin Direcția Județeană pentru Sport și Tineret acest eveniment, putând să observ că și bucurându-mă în același timp că tinerii se implică la nivelul la care sunt ei, bineînțeles, consilii județene pentru elevi, în tot ceea ce privește proiecte pe care le întreprind, cu scopul de a ajuta pe ceilalți tineri și pe ei înșiși să crească, să dezvolte și să ajungă să fie cetățeni de bază ai fiecarei comunități din care fac parte. După cum ați văzut, toate județele sunt bine reprezentate și ne bucurăm că evenimentul decurge așa cum a fost planificat. În plus, pentru seara aceasta ei vor mai avea organizat, e o surpriză, nici ei nu știu la ora asta, un spectacol de folk, iar mâine o discotecă unde vor putea ei, rezervată doar pentru ei, să se distreze așa cum își doresc. În plus, vor face și o plimbare cu telegondola, mâine în jurul orilor 17 și sperăm să se simtă bine și să ducă mai departe vorba, ca să zic așa, să ne promoveze pozitiv orașul. Legat de proiectele pe care le întreprindem prin Direcția Județeană pentru Sport și Tineret, deoarece până nu cu mult timp în urmă erau 2 direcții, am fuzionat între timp și împreună cu inspectorii de la sport întreprindem diverse acțiuni cu caracter sportiv. Singurul lucru pe care îl urmărim nu este altul decât acela de a înregistra rezultate mai bune decât anii anteriori și de a avea performanțe. Legat de taberele școlare, pot să vă spun că pentru perioada iernii stăm foarte bine, fiind ocupate la capacitate maximă. Revelionul vom organiza din nou atât în centrul de agremente de la Cozla, cât și în centrul de agrement de la Oglinzi, din Târgu Neamț, și sperăm să fie un succes. Ne bucurăm că sunteți aici și vă mulțumim în același timp. Și noi vă mulțumim. Vorbim în continuare cu domnul Eugen Vasiliu Dinu, inspector educativ al Inspectoratului Județean Neamț, coordonatorul conferinței noastre de astăzi. Spuneți-ne, vă rog, care este implicarea inspectoratului în organizarea conferinței? Inspectoratul școlar mai întâi se bucură că a beneficiat de privilegiul de a organiza cea de-a 4-a conferință regională. Prima a avut loc la Moneasa, Arad, următoarele 2 la izvorul Mureșului și ultima la Piatra Neamț. Inspectoratul școlar s-a preocupat până acum de organizarea alegerilor împreună cu Consiliul Județean al Elevilor. Consiliul Județean al Elevilor este partener al Inspectoratului Școlar, deci Inspectoratul Școlar nu încearcă să se substituie activității elevilor, Consiliului Județean al Elevilor, deci au fost organizate alegeri la nivelul județului, iar acum, iată, ne aflăm în plină desfășurare a conferinței regionale și a alegerilor regionale. Noi am asigurat împreună cu Direcția pentru Tineret și Sport a județului Neamț logistica acestei tabere, practic conferința se desfășoară în regim de tabără. Agenda, programul activității, ne-am preocupat să beneficieze copiii și organizatorii Ministerului Educației, Cercetării, Tineretului și Sportului de condițiile cele mai bune. S-au organizat activitățile în plen, de asemenea atelierele de lucru. Le asigurăm de asemenea copiilor seri cultural-distractive, o să avem și o seară mai spectaculoasă într-o discotecă mai de renume din municipiul Piatra Neamț, de asemenea plimbări cu telegondola pentru a putea să admire frumusețile meleagurilor noastre, și, de asemenea, condiții optime pentru desfășurarea alegerilor, dar revin cu următoarea precizare că noi, Inspectoratul Școlar, nu ne încercăm să blocăm inițiativele copiilor, nu impunem, noi doar le creăm condiții, suntem niște facilitatori.
Deci le creăm condițiile să se poată afirma și nu iese deloc rău, pentru că am văzut că tinerii, elevii care participă, au mult entuziasm, sunt doritori să își desfășoare, să-și dezlănțuie energia și încearcă să au proiecte destul de multe pentru activitatea lor de viitor. Eu le urez succes! Noi vă mulțumim și vă felicităm pentru organizarea impecabilă a acestei conferințe. Vom vorbi în cele ce urmează cu Pavel Bianca Alexandra, fosta președintă a Consiliului Județean al Elevilor Bacău. Spune-ne, te rog, ce ai învățat tu în urma experienței de a fi președinte? Păi, experiența de a fi președinte al Consiliului Județean al Elevilor înseamnă foarte multe, de la a învăța să ții un discurs în public, până la a învăța să lucrezi în echipă, până la te supune unor regulamente sau chiar la a redacta acele regulamente. Să fii, în principiu, un membru al Consiliului Județean al Elevilor este o onoare, presupun, și înseamnă foarte mult. Dobândești experiență care o să te ajute pe viitor să comunici mult mai bine cu cei din jurul tău și te dezvolți foarte mult, în ceea ce înseamnă că poți să călătorești și poți să vezi foarte multe locuri și să participi la conferințe foarte interesante și chiar să devii un factor decizional în viața școlară. Spune ce le urezi tu, de fapt ce ne urezi noul birou executiv? Vă urez mult succes, putere de muncă. Vă rog să nu vă abateți niciodată de la principiile voastre, să vă clădiți așa un drum, să aveți niște criterii pe care să nu le depășiți, să rămâneți acolo și să fiți perseverenți și să învățați să vă stabiliți priorități. Și o să fiți foarte bine, să reprezentați elevii în primul rând, pentru că ăsta e scopul Consiliului Județean al Elevilor. Mult succes! Mulțumim!